Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Astăzi eu vreau să fac o varză la cuptor, dar mai altfel. Eu am aici cam jumătate de varză, ardei, 2 cepe, praz. Am aici șunculiță din asta tăiată mărunt. O să avem nevoie și de cartofi. Haideți că eu o să mă pun să le curăț și după aia vă arăt mai departe ce fac cu ele. Și roșia să avem nevoie, și cașcavalul, să vedeți că facem o mâncare mai altă, mai deosebită ca de varza călită sau eu să vă arăt tot pas cu pas, adică ce fac. Început în curăț astea. Și cartofi și tot, și după aia le spăl și o să vă arăt. Aici am o jumătate de ardei roșu, iar gras. Așa. O să tai o varză, nu o să o tai mărunt. Am pus apă să fiarbă, să vă arăt ce fac cu varza după ce fierbe apa. E o combinație de mâncare super faină. N-am mai făcut-o de mult, dar e super faină. Golim aici. Și cafeaua în urmă. E din aia tare, dacă aveți din aia de-a noastră românească, e super faină. Se face și asta repede. Să vedem ce supă facem lângă. Am zis, nu tai mărunt, că vreau să rămână ceva. Că dacă vreau mărunt, o tăiam cu răzătoarea aia. Mă să uite. Doarme, poate nu vorbeați de ce vorbesc încet, dar camera ei aici chiar în bucătărie și aici nu avem ușă, ceea ce nu suportă bucătăriile așa lângă dormitor sau... Da, na. Asta e. Atât, că nu mai avem. Aici e din aia tare. Atât. Acum pe ea nu pun sare, știți că de obicei punem sare, știți? Fierb apă și o să torn apă fierbinte pe ea. După aia o să tai ceapă. O să diestui. O să curăț cartofi o să-i dau pe răzătoare.
mărunt, că ea se va fierbe și va fi biscuit. Uitați aici, apa fierbe și acum turnăm peste varză. Așa, atât. Și o lăsăm să stea. Hai să spăl eu asta. Haideți că revin. Haideți să vă arăt, uitați, am curățat cartofi. Acum, la cartofi rămâne la alegere. Și dăm pe răzătoarea asta mare. Ca la mere. Și vă arăt după aia ce fac cu ei, cartofii. Dacă aveți mai mari, cu 3 cartofi mari. Eu am avut din ăștia mai mici. Nu contează că tot cartofii. Acum, cantitățile sunt la alegere. Cât doriți să faceți. Am avut varza aia și am zis, na, tot aici cu varză, varză călită, mai fac și altfel. Mai am 2-3. Acum vă arăt ce fac cu ei. Uite, v-am ținut aici ca să vedeți cum arată. Ok. Așa. Acum peste ei punem apă rece. Așa. Și îi lăsăm în apă rece. Puteți să mai scurge, să mai spălați și îi lăsăm așa în apă rece. Acum eu să-mi pregătesc pentru să dinstui zarzavaturile. Punem puțin ulei. Așa. Apropo că ieri când am făcut mazăre, o doamnă a comentat că s-a făcut și lingura de lemn, dar asta nu e de lemn, dacă vrei să știi. I-am scris eu un comentariu acolo. Și în al doilea rând eu am luat capacul, am pus lingura și am dat drumul la cameră. Deci nu sunt nebună să las lingura, numai na.
Lumea e răutăcioasă, n-are rost să vorbim. Eu am spus că nu mai răspund la mesaje, dar oricum îi mulțumesc că o deschis video și s-a uitat. Asta ne ajută foarte mult. Deci dacă deschide video și comentează mai ales, ne ajută foarte mult. Așa că îi mulțumesc. Haideți să spălăm prazul bine. Și lăsăm lumea să comenteze. De multe ori mă mir de ce comentează lumea, pentru că nu mănâncă ei și din mâncarea noastră ce fac eu. Nu mănânc. Așa, punem și prazul aici. Puteți să punem și usturoi dacă vreți, dar eu am zis că nu mai pun. Am prazul și să pun puțină sare. Și și ardei, dar nu-i tai mărunt. Și morcov, dacă doriți, puteți să puneți. Deci legumele le alegeți, la alegere. Eu vă arăt varianta mea. Că nu prea plac mie ardei ăștia, că rămân așa piele de la ei, că nu sunt așa buraci. Da. Dacă cumpărați, aici eu să pun și baconul ăsta acum. Nu l-am pus de la început. Că nu vreau să ardă, că așa e. Nu așa de gras. Așa de și destui bine, să taiem niște roșii. Am roșii de aici, din grădină, dacă nu prea chiar așa strălucită. Și le-am cules, care au fost mai... Și le-am pus, dar să știți că se strică. Asta, dacă doriți, puteți să le decojiți. Deci cum doriți. Sau puneți bulion. Aici nu ne trebuie multe. Înăuntru, că o să punem și deasupra, tăiate așa felii, atât de cât să aibă așa un gust bun. Haideți să vă arăt, eu storc cartofi de apă. Sau puteți să-i strecurați cum doriți. Cum doriți dumneavoastră. Așa.
Acum scoatem și varza. Ce repede s-o răcit. Bine, e caldă, dar nu e chiar exagerat de caldă. Așa, punem puțină sare aici, pe varză. Punem și cartofii. Haideți să mă apucă toate, și tușit, și strănutat, și... Punem și roșiile aici. Așa, o să punem aici puțină vegeta, puțină boia, ea oricum, după ce se gătește, nu mai rămâne atâta, să știți, va scădea. Eu o fac cu mâinile căscurate pe mei și dacă chiar n-aș fi, noi mâncăm. Așa, piper. O să punem și asta tot aici. Să pun piper, că n-am pus și după aia uit. Și băgăm la cuptor imediat. Să vă arăt, bag într-o formă. Acum puteți să mai gustați din condimente dacă mai trebuie. Sunt sigură că n-ați mâncat așa mâncare, dar e delicioasă. Haideți să luăm tava. Ungem puțin cu ulei. Deci ungem și pe toate părțile, așa, ca să... Și punem aici. Ați văzut câte? Numai să vedeți numai câte rămâne. Că ea va scădea varza. Acum eu pun folie și o bag așa la cuptor și după aia vă arăt ce mai pun. După o las cam jumătate de oră, 3 sfert de oră.
Așa, și revin. Haideți, prieteni, să facem și supă. Pun puțin ulei. Punem ceapa. Am tăiat-o ceapa. Nici mare, nici mică. Opa. Punem puțină sare. Fac o supă de bulion. Am aici puțin bulion și ajunge. Prin ceapă de bine. Am aici frunze de țelină, care eu o să le scăl bine, câteva o să pun așa întregi, să fiarbă. Și după aia le scot afară, două las să pun întregi și două le tai, le pun la final. Îmi place țelina foarte mult, în special la supa de roșii sau ce cu bulion. Așa. Mă punem puțină vegeta, boia și pun sucul. Am zis că nu am mult, dar am suficient cât îmi trebuie la supa. Am avut cam 200 de ml. Spălăm bine cutia. Atât. Acum pun un cup de legume sau vegeta sau ce doriți să puneți. Pun două frunze de țelină și las să fiarbă. Și la urmă să pun pastă din astea, tot de la firma aia că v-am arătat ieri, ineluță. O să vă arăt eu. Pentru varză, sosul ăla ce punem pe ei deasupra, pun două ouă. Așa. Puțin piper. Puțină sare sau vegeta, ce doriți. Punem făină, cam 2 linguri, 1, 2,
de făină. Și pun la câte. Fac așa ca la clătite. Mai pun aici înăuntru, pun și puțin cașcaval. Cașcaval ras. Restul punem deasupra, deci vă trebuie cam 150 200 de grame de cașcaval. Și ăsta las și îl pun pe varze deasupra, ca să facă sosul ăla și după aia vă arăt. Haideți să vă arăt. Uitați, cam așa arată varza. O lăsat apă destulă. Și gata. Nu mai trebuie mult. Acum punem sosul. Așa, mai lăsăm un pic să fiarbă așa cu sos, ca să se lege, știți, sosul. Mestecați așa. Acum puteți să amestecați. Vedeți că el deja a început să se lege sosul cu zeama care a fost înăuntru. Și punem la cuptor înapoi. O dată asta îl las așa dezvelit. Ok, și revin. Haideți, dragile mele, că o fiert... Opa, eu acum era să o dau jos. O fiert ceapa. Eu acum scot țelina asta ce... Hop! Că s-o fiert. Am lăsat-o să fiarbă. Și acum punem tăiței. Adică tăiței din astea. Ineluțe din astea. Astea sunt mărunțele și merg bine la supa de roșii. Hai să vedem. Ca să nu punem nici prea multe. Ok. Și lăsăm să fiară, dar vreau să gust prima dată, să vedem cum e. La gust. Ce bună e! Și are gustul intens de țelină. Pun puțin piper. Foarte bună. Haideți să ne uităm noi acum și la varză. Ce face varza noastră? Că vine ora prânzului și noi nu suntem gata. Să știți că s-a făcut faină. Acum ea s-a prins de margini că
așa se prinde și grăsime are, că uitați, din baconul ăla totuși a ieșit destulă grăsime. Vezi? Eu mai întorc așa, știți, ca să... Ce de la cașcaval. Eu vreau să gust acum. Dacă e ceva de capul ei sau nu. Ba, să știți că e bună. Acum eu o să pun, să tai aici 2 roșii, să le pun deasupra. Le punem așa mai împrăștiate, dacă nu avem destul, nu contează. Da, avem destul. Suficient. Și acum îl punem cașcaval ca să facă crusta aia. Mă gândeam că zic am defrecat la tigaia asta. Și mai băgăm până face crusta și mâncarea noastră e gata. Asta destui. Destule ineluțe. Ok, revin. O să vă arăt ce fac acum lângă. Hai să văd de unde să o tai. Ca să mâncăm lângă varză. Super e asta. Știți că am avut și acasă din asta. Mănânci o felie din asta, nici nu mai trebuie altceva. Uitați ce fain arată. Mana, e scumpă ca la noi. Eu asta pun în tigaie și o prăjesc puțin. Asta nu. Asta las când fac eu odată colțul. Când fac eu odată mâncare, atunci îl pun. Haideți că eu o prăjesc, nu mai vă țin acum ca să vedeți, adică nu trebuie să bag o hârtie din asta de... Așa, atât ajunge suficient. Nu mai vă țin până o prăjesc. Supa imediat e gata, o fiert. Acum eu o să bag verdeața, deci frunza de țelină și opresc focul. Că nu mai trebuie să fiarmă. Astea sunt fiertele, de ce fain s-au făcut. Ok, și revin cu farfuria, cu meniu. Și uitați, prieteni, așa arată supa noastră de roșii. Uitați ce fain arată. Deci asta se poate mânca și rece și caldă. Vă mulțumim și revenim cu felul 2. Și uitați, prieteni, așa arată mâncarea noastră de cartofi cu varză, cu cașcaval, cu bacon.
Deci a ieșit o bunătate. Dacă vreți mai roșie, puneți bulion, dar pentru noi e destulă. Deci a ieșit o delicatese. Ne mâncăm cu carne afumată. Din astea puțin am prăjit-o pe o parte și pe alta. Vă mulțumim și o zi minunată și sper să încercați acest meniu. Bye, bye!